Vrei să slăbești și să mănânci sănătos, dar simți că e prea greu să renunți la alimentele tale preferate? Ei bine, ce zice dacă ți-a spune că această abordare nu doar că nu funcționează pe termen lung, dar îți poate chiar sabota eforturile. Slăbitul de durată nu începe cu diete restrictive, ci cu schimbări mici în obiceiurile tale zilnice. Rămâi cu mine și în următoarele minute îți voi dezvălui 5 pași mici de mega impact care o să te ajute să faci schimbările alimentare mai durabile și să slăbești fără să simți că te privezi de ceva. Sunt Cristian Panaite, medic nutriționist și de peste 17 ani ajut oameni de toate vârstele să slăbească și să devină sănătoși alături de colegii mei de la clinica de nutriție Kilostop. Ca nutriționist îți spun că unul dintre cele mai eficiente instrumente pe care le folosesc cu pacienții mei este ceea ce numesc eu pași mici de mega impact. E o abordare care presupune să faci schimbări mici, aproape neobservate, dar focusat și consecvent în obiceiurile tale alimentare. Schimbările acestea mici, ele se acumulează în timp și dau rezultate remarcabile. Primul pas mic de mega impact. Renunță la cerealele procesate și adaugă proteine la micul dejun. Poate că ai mai auzit asta, dar majoritatea cerealelor din supermarket sunt pline de zahăr și aditivi și aproape lipsite de nutrienți. Dacă îți plac și ție cerealele cu lapte, iată o variantă mai nutritivă. Fulgii de ovăz integrali sunt o sursă foarte bună de fibre, alături de iaurt pentru extra proteine, în care, dacă mai adaugi și o lingură de fructe de pădure pentru dulceață, îți va aduce și mulți antioxidanți. Și dacă vrei să fii un campion, adaugă și câteva nuci, asta pentru acizii grași esențiali care contribuie la funcționarea creierului. Am o pacientă care doar cu acest mic dejun a scăpat de poftele chinuitoare de dulce pe care o apucau aproape mereu în prejurul prânzului. Dar ce zici de un sandwich din pâine integrală cu somon afumat, avocado și ridichi? Sau de un fiert cu măsline și ardei gras? Umletă cu legume și câteva frunze de salată și o felie vasa. Observ ce am făcut aici? Am înlocuit un mic dejun care era plin de zahăr, cereale cu lapte, cu unul în care am combinat glucide lente, apoi proteine și grăsimi sănătoase. Variantele cu adevărat sunt infinite. Aceste combinații nu numai că te vor ține sătul pentru mai mult timp, dar îți vor și stimula metabolismul și îți vor da energie pentru întreaga zi. La ce poți să te aștepți dacă faci schimbarea asta? Din experiența pacienților cu care am lucrat la Kilostop, la o îmbunătățire semnificativă a cum te simți și la o reducere a poftelor nestăpânite. Dar știi ce altceva poate transforma total felul în care mănânci? Al doilea pas mic este să transformi o garnitură într-un fel principal. Nu e vorba aici de înfometare, pentru că vorbesc de salată. De obicei ne gândim că salata vine lângă ceva, dar dacă o construiești într-un mod strategic, o să-ți arăt cum se poate transforma într-un fel sățios și hrănitor la o vedetă a întregii mese. Hai să spun rețeta cu care fac eu salatele irezistibile. În primul rând încep pe o bază de frunze verzi, rucola sau baby spanac, varză kale, salată creață sau valerian. Apoi deasupra adaug un strat de legume colorate și crocante, cum ar fi ardei gras, fâșii de morcovi, sfeclă roșie, castraveți sau roșiceri. Așa am rezolvat fibrele și vitaminele. Urmează apoi o sursă de proteine. Hai să adăugăm ton din conservă sau somon la grătar sau pui afumat sau cubulețe de tofu, ou fiert, fasole fiartă sau chiar bucățele de brânză feta sau mozzarella. Câteva dintre ele, nu toate. Proteinele sunt foarte importante pentru sațietate. Apoi să mai adăugăm și stratul grăsimilor sănătoase pentru extra savoare. Măsline, semințe de dovleac, nuci caju sau avocado feliat. Și la sfârșit, hai să stropim, da, atenție, să stropim doar, nu să turnăm, un dressing din iaurt grecesc, lămâie și ierburi aromatice. Dressingul din iaurt este mult mai ușor caloric decât cel din ulei și se potrivește cu aproape orice. Ce zici de rețeta asta? Dacă simți că acest video ți este de folos, te rog mult, oprește-te acum un minut și dă un like pentru algoritmul de YouTube ca să-l vadă cât mai multă lume. O astfel de salată nu numai că va fi delicioasă, dar îți va oferi un cocktail de vitamine
minerale, fibre și proteine care accelerează arderea grăsimilor și îți detoxifică organismul. Nu întâmplător, salata este felul principal al pacienților mei de la Kilostop cu care au reușit să dea jos între 10 și chiar 40 de kilograme, nu glumesc, fără a se înfometa. Vorbind de foame, știu că una dintre cele mai mari provocări atunci când vrei să slăbești sunt poftele și senzația de foame dintre mese, așa că al treilea pas, alegeri inteligente la gustări. Dacă ai văzut videoclipul meu despre post intermitent, știi personal că nu sunt un mare fan al gustărilor dintre mese, dar înțeleg că suntem diferiți și am mulți pacienți care nu pot renunța la mici gustări între mese. Aceste mici gustări nu sunt o problemă atâta timp cât știi ce să alegi. La Kilostop folosim un truc pentru gustări satisfăcătoare, dar și sănătoase. O să spun care este ca să-l poți implementa și tu în viața ta. Secretul e să găsești variante sănătoase care să imite senzația pe care ți-o dă alimentul respectiv. De exemplu, în loc să mănânci chipsuri sărate, alege niște felii crocante de castravete cu sare și piper și niște sos tzatziki. În loc de înghețată cremoasă, alege să-ți faci un smoothie de banană congelată cu ciocolată neagră topită chiar pe deasupra și lapte de cocos. În loc de prăjituri, batoane din curmale, nuci și cacao. Atenție! Au la fel de multe calorii ca și prăjiturile, deși sunt mai nutritive. Și în loc de covrigei, poți să-ți faci o pâine vasa cu avocado și cu sare pe deasupra, ca să fie la fel de sărați. Spune-mi, te rog, în comentarii care dintre aceste idei de gustări sănătoase ți se pare cea mai apetisantă. Te rog mult, îmi place să citesc comentarii. Din punct de vedere al sănătății, aceste gustări îmbină plăcerea cu nutriția și te ajută să potolești foamea fără să consumi calorii goale. Pe termen lung, această strategie te va ajuta nu doar să slăbești, dar și să scapi de dependența de junk food și, în plus, să-ți recalibrezi simțul gustului. Și pentru că tot vorbim despre obiceiuri alimentare, știi că există 4 tipuri principale de obezitate, fiecare cu cauzele și soluțiile ei specifice. Acestea sunt creier nesătul, intestin nesătul, mâncat emoțional și arderi lente. Dacă n-ai avut rezultate până acum, e posibil să fi încercat lucruri care pur și simplu nu ți se potrivesc. Te invit să te duci în linkul din descriere, să faci un quiz rapid care poți afla în 2 minute ce tip de obezitate ai și ce poți face pentru a slăbi ușor și sănătos, fără a te lupta cu foamea sau cu poftele. Și acum că am vorbit despre cum să faci alegeri sănătoase la gustări, hai să vedem și cum putem aplica același principiu și la carne. Al 4-lea mic pas se concentrează pe alegerea întotdeauna a cărnii slabe. Să fie clar, carnea chiar este permisă în procesul de slăbire, dar trebuie să știi ce fel de carne să alegi. Evită cârnații, salamul, baconul, hamburgerii, cotletul de porc, care sunt bogate în grăsimi saturate și care îți cresc colesterolul rău, mai ales dacă le mănânci fără niciun fel de frunze de salat. Și în plus favorizează inflamația cronică care este asociată cu obezitatea. Aceste tipuri de carne au și conținut caloric ridicat, excesul ducând la acumularea kilogramelor în plus. Grăsimile saturate încetinesc și metabolizarea nutrienților la nivel hepatic și pancreatic și astfel îngreunează și mai mult procesul de slăbire. Deci, alege în schimb mușchi de vită la cuptor, curcan la rotisor, rață fără piele, vânat, picăței de pui sau, dacă ești vegetarian, fâșii de tempeh prăjit. Aceste variante au mult mai puține calorii și grăsimi saturate. De asemenea, limitează carnea roșie la maxim o porție și concentrează-te pe pește. Somon, cod, macrou, știu că biban, dorada. Peștele este o sursă excelentă de proteine slabe, sărace în calorii. Nu numai că protejează și inima și creierul prin conținutul bogat de acizi grași omega-3, dar aceste grăsimi polinesaturate combat și inflamația care este asociată obezității și susțin activ procesul de slăbire. Un truc de la mine este să gătești carnea la foc încet în aburi, la cuptor sau pe grill. Practic, evită prăjirea care adaugă calorii și crește factorii de risc pentru multe dintre bolile cronice. De asemenea, ține porțiile sub control. O palmă de carne slabă este suficientă la o masă, asta cel puțin pentru femei, alături de o
garnitură generoasă de legume. Carnea este permisă atunci când vrei să slăbești, dar atenția la detalii, după cum vezi, face diferența între succes și eșec. La Kilostop am ajutat până acum peste 21.000 de oameni să slăbească și să se mențină. Dacă știi pe cineva care are nevoie de ajutor, trimite și lui acest video. Și dacă tot suntem la capitolul mâncare, știi ce altceva poate face o diferență uriașă, nu doar în aroma preparatelor, ci și în procesul de slăbire? Ultimul pas mic, dar nu cel din urmă, este să te împrietenești cu mirodeniile. Nu mai evita condimentele picante. Studiile arată că ardei iute, turmericul, ghimbirul, scorțișoara sau curry pot accelera metabolismul cu până la 5% pentru câteva ore după masă. Ca medic îți spun că aceste mirodenii fac mai mult decât să dea savoare mâncării. Ele conțin compuși biologici activi care combat inflamația, reglează glicemia, stimulează arderea grăsimilor. Hai să vedem. De exemplu, poți adăuga o lingură de pudră de curry într-o ciorbă de legume. Sau poți presăra scorțișoară în cafeaua de dimineață. Poți da aromă unui risotto cu turmeric. Poți stropi cu suc de lămâie și chili niște fâșii de pui la grătar sau poți înviorea chiar o salată cu o emulsie de ghimbir ras. O pacientă de-a mea de la Kilostop a slăbit ultimele 5 kg din cele 25 în total, doar adăugând o lingură de sos iute la fiecare masă și schimbând în final cafea latte pe care îl savura zilnic cu o cafea neagră cu un strop de lapte de migdale și o linguriță de curcumă. Te provoc și pe tine să explorezi, chiar explorează lumea infinită a aromelor și să-ți transformi fiecare farfurie într-o sărbătoare a simțurilor. Dar cum știi cât ai de slăbit? Urmărește acum și acest video ca să înveți care este singurul tip de grăsime care amenință cu adevărat sănătatea ta. Multă sănătate!